Bun. Ridici genunchi și braț opus. Revii. La fel faci pe partea cealaltă, da? Hai să vedem. 1. Revin. 2. Și 3. Bun. 4. Ține brațul drept. 5. Hai, Roxana. 6. Ai o problemă, să înțeleg. Eu am două mari probleme la emisiune. Perfect. Haide. Și pe spate culcat, da? Picioarele apropiate. Asta e un exercițiu care îmi convine, să știi. Sunt convins. Uberu pregătește cadru cancan. Bun. Ridicăm trunchiul în timp ce picioarele... Hai odată cu mine. 1 și 2 și 3. Bun. 4. Haide, întinde piciorul, nu ridica trunchiul prea mult. 5. Bravo. Și 6. Radule, am ieșit din post. Și 7. Și 8.